Bă! Oh! Hai că e o căruță mai jos. Cred că ieșim pe undeva, că ăla n-a venit pe aici cu căruța. Bun, pe unde a ajuns cu motorul ăsta cu căruța, e întrebarea. Să vedem pe unde o luăm și noi. Că pe acolo nu cred că a urcat. Cred că undeva pe aici. Posibil chiar pe unde am venit noi. Drumul pe care trebuia să mergem e în pulă, e încolo. Da? Ne-am deviat la un moment dat. Da, tare mie că era un drum foarte civilizat, pana mea. Auzi, n-am venit ca să merg pe drum neapărat. Păi nici eu, like, s-au asfaltat ăștia tot în țara asta, în punii mei. Racing. Te ajut? Nu prea. Cred că putem pe acolo. Aici e greu de întors oricum. Hai pe aici. Stai acolo. It was at this moment that he knew. He fucked up. Da, fact. Eu vreau, mă gândeam pe acolo, pe sus. Da, pe acolo trebuie să mă duc și eu. O să fie urâțel. Hai să... Mi-ai dat toată gheata. Stai să ne calmăm un pic. Stai că mi-a rămas cizma aici. Pași mici. Știi că asta e scădere de WC-ul? Da. Băgăm pe și. Deci clar că nu ne primesc acasă cu echipamentul pe noi. Clar nu mergem direct în Chiapasa. A? Clar nu mergem direct în Chiapasa. A? Nici măcar acasă, intru în spălătorie și eu și motorul. Auzi? Ia stai.
De acolo să mă înapoi în ăla și o urc pe aici, pune roata fața aici. Că nu dau seama. A, tu dăm în spate, o ridic de fund. Nu, zic să o dăm în spate. Bă, da, o ridic Ridicăm de fund. fața, o punem acolo. Ia să încerc ceva. Dacă așa am văzut eu în filme că face lumea. Cum ar trebui să dăm spatele jos. Ce? Nasol. Am făcut ambreiajul. Uite un cal în spate. E la oi. Hai să lăsăm să răcească un pic măcar. Asta știe drumul, a? O știe el drumul, dar nu ne ajută. Ridică și tu motorul, nu mai lăsa așa. De ce? Nu știu, să nu se scurgă benzina sau ceva. Oh! Bă! Oh! Doamne, așa. Oh! Bagă la tine în buzunar, că sunt smuci. Much later. Stai că ți-adică. Stai, trebuie să mă și ușor. La asfalt vreau să ajung acum, singura chestie. Da. Ușor. A trăzit să... Mă, urât au făcut. M-a luat cu transpirație. Nu, motorul stă acum. Bă, sunt nașpa, l-a condus. Ce vrei să facem? Nu știu. Nu știu dacă pot să o scot de aici. E singura chestie. Nici nu mai dau seama, până la drum măcar pieturit, cât mai avem? Nu știu. 3-4 km, cred. Dar te-ai lovit sau doar te-ai întins? Nu, doar m-am întins, nu ceva, e doar încheietura. Prima dată a fost, am alunecat acolo în nămolul ăla, o parte a alunecat, o parte mi s-a afundat și m-am dus de... Făcut șpagatul. Exact, și de-a mea a ieșit din... Am simțit cu trosnește și acum aici, când am dat cu motorul în sus, am auzit un cârt și au! Și când m-am uitat, umflătura. Și aici, iar când m-am urcat, mi-a troznit efectiv, ca și când a intrat sau a ieșit. Dar cred că a intrat. La loc, așa. Ești mai mobil acum decât înainte? Bă, pare un pic. Poți să-ți miști bazinul? A, da, nu, sunt ok din punctul de vedere și s-ar putea să aici să mă fie ajutat. Stăm cât să fumez o țigară? Nu vreau să fumez. Ah, okay. Stăm, nu-i problemă. Nu-i de... Nu era mental ca timp cât stăm. Cât vrei tu stăm. Nu ne grăbește nimeni, avem timp.
Zice-ți fac. Tu ai niște bani la tine cash? Da, da, da. Dă-mă paralel cu Te spatele. duc până sus în căruță. Dă-mă mai întâi să mă dau jos. Stai. Dă-mă mai aproape aici, ca să mă dau cu dreptul, cum ai vrut acum. Sau, Dacă te trag eu. nu, ține-mă așa de mână. Gata. Și de sus poți să mergi pe motor? Dacă ajung la asfalt, pot. Cred. Dar să ajung la asfalt. Dă calul puțin ca să încerc să mă dau jos, să văd cum pot să merg. Te rog. Dacă nu pui cai la căruță și te duci acum la asfalt. Cred că așa e cel mai Da, nu pot, nu. bine. Da, Tu poți să duci unele motoare? da. Trebuie să le scot cumva. Păi, uite, când merg așa pot, dar am atâta, mai mult de atâta nu pot. Mai mult de atâta nu pot, de asta. Aha. Hai că facem cum ai zis omul ăsta. Mergem cu căruța, Tu în spatele nostru, da, și după Te aia duci cu vin eu căruța? înapoi și iau celălalt motor. acum merg și eu o poză. Câtă fericire aveam în ochi când am început să iau în dreapta. Gata, am scăpat, Mihai a ieșit, ies și eu. Hai că eu mă duc acolo atunci. Să dau motor la o parte și să iau cheia de la mine și vin cu al tău. Vin cu a mea prima să țină ambreiajul. Ăla e piciorul nașpa? Da. Hai pe partea aia și dăm cum te-ai urcat. Da, dar trebuie să mă ajut să ridici ușor de... Păi da, Că asta, nu am forță în el, nu. Mă ții că vreau să mă împing un pic Da, să vin da, pe față. Stai așa. Ia mă să văd cum ai stat aici la loj. Fa! Mai în spate, stai pe fundă. Așa. Așa. Ușor căluților. Bun, numai bine. Mulțumim mult pentru ajutor. Numai bine. One eternity later. Bă, da, Miha, o să te-am eu acolo în căruță și doar ce povestise de accidentul cu baba. Nu mi-am dat casca jos, mi-era că se duce căruța la vale. Acolo unde era într-o parte. Știe mă, nenea, face drumul ăsta de 300.000 de ori, îți dai seama, cu lemnele lui. E, dacă ai și ei nărăvași. Deci să merg așa cu astea. O piatră. Hai că, uite, o duc eu lângă pietrele alea. Nu, Mihai, o piatră să fie puțin mai înalt. Hai să te duc lângă pietrele alea care sunt deja aranjate și te urci pe ele. Sau pe marginea asfaltului, dacă te urci din partea elaltă. De acolo. A? Păi de acolo, că n-am făcut nimic. Așa, ia vezi. Hai că boss. Să văd dacă pot să scot de aici acum. Păi cum să nu poți? Este track stamping?
Nu, de pus piciorul, de... Dacă ieși, du-te, dă-i. Îmi pun mânușile și vin. Hai, ascultă, ce este motorul? Hai, ieși. Opa, aici. Da, ia-o cât mai aproape, că e diferența de nivel mai mică. Ok, și încolo cum e? Se continuă pe triș? Nu, se face asfalt iar. Lasă-o să curgă, nu trebuie să-i faci nimic. Ia-o pe aici, pe aproape. Așa, bravo, drept, acolo. Bă, uite, când stau în poziția asta, își revine. Aia mă stea cu poziția aia de străzi. Ce proaspeți eram când am plecat? Da, frumos. Ca scoși din cutie. Iese la poliș. A? Iese la poliș. Da, eu nu mai stau la spălătorie, eu nu pot. Nici eu nu mai stau acum, mă duc să mă spăl eu în puii mei, am 2 kg de pământ. Asta e nămol din glia țării, n-are ce să strice. Dar nu e aici. Miroase puțin ca hatra, dar... Nu e o păcat de costumul ăsta timp să-l bagi în toate astea. Uite, l-am luat, mă, ce vrei, să-l țin în cutie acasă? L-am ăsta să spală, să... Ce are? Aia l-am luat. Hai, că suntem ca și ajungi mai puțin. Da, mă rog. 20 minute. Dar motocicleta ta e mai mult de rest alea. Doar pe o parte. Ce pasă? Asta chiar a fost ca porcul. În mall. Deci ce am eu pe mine, pe sub... Cred că și pantalonii ăia de am pe sub ăștia sunt plini de nămol. Că îl simt pe partea asta. Da. Amuzant. Alți oameni dau bani grei pentru un pachetăr cu nămol. Și nămol ca asta de munte nu găsești, nici la Techiribil nu e așa de calitate. Hai, mergem și acasă. O zi reușită.